Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești și îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem mesaje. Ok, a început citirea. O perioadă aici puțin complicată, aș spune eu. La baza pachetului avem Cavalerul de Spade, Justiția, o veste fulger care a venit sau care urmează să vină, legată de ideea de dreptate sau legată de ideea de contracte, acte. Uite, e o bucurie aici, da? Deci o decizie legată de o celebrare. E ca și cum, nu știu, ai primit o veste bună sau urmează să primești această veste bună pentru sufletul tău. Da? Văd aici o perioadă în care fie tu te grăbești, fie pur și simplu este o perioadă în care oamenii din jurul tău nu au răbdare, se aruncă așa cu capul înainte în tot felul de situații. Dar văd aici, bineînțeles, și o persoană foarte, foarte curajoasă, foarte, foarte energică și foarte plină de viață. Ok. Da, pentru tine avem așa Regele de Cupe, Marele Preot și 2 de Cupe, foarte frumos. O conexiune pentru unii cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Pentru unii văd aici și o legătură cu zodia Taur. Este clar o perioadă, uite, de dragoste, da? E o perioadă în care tu ești protejat sau protejată, ești norocos sau norocoasă. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care o relație de cuplu este foarte, foarte importantă pentru tine. Mai poate să fie și că ai cunoscut pe cineva de curând sau urmează să cunoști foarte, foarte curând. Este o persoană bună, este o persoană cu sufletul curat, este vorba despre o persoană care își expune așa sentimentele pe tavă. Da, eu sunt certată pentru că trebuie să-i dau recompense la ora asta și s-a nimerit să filmez acum. N-am ce să-i fac. Hai, mami. Gata. Na, ce să-i fac? S-a mai potolit de la porumbei, dar tot așa. Da, poate să fie, uite, cu acest Cavaler de Spade, un personaj care are chiar și caracterul motanului, da? Așa, mai multă agresivitate, aș spune eu, da? E o persoană foarte dură, e o persoană care își cere drepturile, care spune sus și tare ce își dorește, spune sus și tare încotro vrea să meargă. Poate să fie și asta. Hai să vedem totuși ce e cu această combinație, pentru că eu văd aici că e ca și cum cineva îți propune dragoste, cineva îți propune o colaborare, cineva îți propune o relație serioasă, poate e vorba de o prietenie serioasă pentru unii dintre voi. Dacă tu simți aici că urmează să apară cineva în viața ta, atunci răspunsul este pozitiv. Această persoană apare mai repede decât te aștepți. Bun. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce-i cu regele ăsta de cupe? Uite, regelul ăsta de cupe îi cam este teamă, da? Se simte cam obosit, dar cam este teamă să facă drum către tine sau este teamă să-ți propună ceva anume. E o persoană care stă așa de la distanță, te privește, dar, repet, e cineva care nu știe cum anume să se apropie de tine. Hai să vedem Marele Preot. Pentru că e un personaj clar care te respectă, care te iubește, e un personaj care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Și uite, avem 7 de bâte, Asul de Cupe, deci omul ăsta, uite, e foarte hotărât aici, da? Omul ăsta își dorește să se apropie de tine, își dorește să te cunoască mai bine. Uite, e o persoană foarte, foarte determinată.
Unii poate așteptați un răspuns important legat de acte, da? Totuși avem împăratul, îndrăgostiții și moartea. Mai avem legătură cu următoarele zodii: Berbec, Gemeni, Scorpion. Deci poate să fie vorba și despre o schimbare mare și în plan personal, dar și în plan profesional. Da, doiul de cupe, e clar aici, da? Doi de cupe mi-ai și clarificat cu roata destinului. E clar că o relație din viața ta este la roata destinului. Ai parte de un noroc în dragoste, un noroc într-o colaborare, un noroc într-o prietenie. Poate persoana asta apare atunci când te aștepți mai puțin. Mai vreau un mesaj. Și avem așa regele de cupe și moartea. Deci poate e un rege de cupe în viața ta care e gata să facă o transformare, o schimbare mare în viața sa. Pentru casa ta avem valetul de monede, ești într-o perioadă în care studiezi, analizezi ceva anume, ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de studiu, poate să fie și o perioadă în viața ta în care atenția este foarte mult îndreptată spre sfera materială sau poate e o perioadă în care studiezi un loc nou, poate să fie și că ai pe cineva în casă, în familie care învață, da? Sau ești într-o perioadă în care simți nevoia, uite, să stai tu cu tine, să înveți, să studiezi ceva. Hai să vedem în plan personal, da, pentru casa ta, ce cu valetul ăsta de monede. Da, deci poate să fie și o veste pozitivă. Adică și cum ai luptat aici cu toate forțele pentru ceva anume și în acest sens primești răspuns, primești veste. Zece de spade, 2 de spade. Da? Poate să fie și un moment în care te simți puțin pus la pământ, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Apoi, în curând, avem 4 de cupe. Da? E un moment aici în care simți nevoia de odihnă, simți nevoia să te retragi. 4 de cupe înseamnă și că, nu știu, cuiva nu-i place, nu-i convine un anumit aspect. Poate e ceva care te distrage aici de la ceva ce ai de făcut, dar poate să însemne și un moment de plictiseală, de oboseală, ceva nu-ți mai place, ceva nu-ți mai convine. Hai să vedem în curând. 2 de monede, luna. Nu știu, e o confuzie aici legată de bani, legată de sănătate, legată de alimentație. E o confuzie destul de puternică pe care eu o văd. Poate să fie și o veste ciudată legată de o problemă de sănătate a cuiva din jur. Da, diavolul, avem o conexiune cu un Capricorn. Poate să fie și o conexiune toxică în care te afli, da, și despre care vei afla, dar pentru unii poate să însemne și o reacție total ciudată a unei persoane din jurul tău. Șapte de spade, cavalerul de spade, pajul de bâte avem aici. Poate să fie vorba și despre un personaj care trădează sau un personaj care reacționează așa într-un mod copilăresc. În viitor avem 7 de bâte, da? E un moment în care, uite, tu ești în centrul atenției, toate luminile îndreptate către tine, da? Ești pe scenă, toată lumea e îndreptată cu atenția către tine, toată lumea vrea să facă ceva în legătură cu tine. Poate să fie și un moment în care, uite, îți apere aici convingerile, îți apere aici interesele. Poate să fie și un moment în care ai o foarte mare încredere în tine, în puterea ta. Dar și o astfel de persoană, da, cu care poți să intri în contact. Hai să vedem despre ce e vorba. 7 de bâte. Avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Avem aici. Da, o legătură cu zodia Fecioară și avem lumea. O legătură și cu zodii fixe. Taur, Leu, Scorpion, Vărsător.
Cred aici că are legătură și cu un moment în care fie decizi să te izolezi, fie decizi să ieși dintr-o situație toxică, că e o relație, că e altceva, oricum ar fi tu alegi să ieși din toată povestea aceasta. Ce mai văd aici în viitor e faptul că vei primi o veste care te va elibera. Este o veste care ți aduce liniștea, poate chiar o veste legată de un loc izolat sau un loc cu foarte mare încărcătură energetică. Da? Este și o înțelepciune mai mare pe care văd eu că tu o ai aici. Mai vreau o carte în viitor. Asul de bâte, deci e vorba de un nou început, o pasiune foarte mare, un nou mod de a acționa. Marele preot, asul de monede, da? În viitor văd aici o veste bună, e o veste pozitivă, care, uite, fie are legătură, că iar a ieșit marele preot, deci fie are legătură cu o protecție divină pe care tu o ai, fie are legătură cu un proiect pe care tu vrei să-l pui în desfășurare, fie are legătură cu un nou mod de a acționa, un nou început. Dar uite, e vorba de un succes, e un succes foarte, foarte mare. Bun. Ce nu știi tu? 8 de cupe. Deci tu nu știi aici că cineva pleacă, da? Cineva pleacă, cineva închide o ușă, poate să fie vorba despre o persoană care abandonează un anumit lucru, cineva care dă la spate toată tristețea, toată durerea, toată neplăcerea și poate să fie și cineva care își schimbă prioritățile. Da? Cineva care decide să facă o schimbare foarte mare în viața sa. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Judecata 2 de cupe. Cineva care vrea să te revadă. Cineva care vrea să-ți spună multe. Poate să fie și o veste care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Dar pentru alții dintre voi, ce nu știți aici, are legătură cu un personaj mai liniștit. Dar simt eu că fie are legătură cu o separare, fie are legătură cu faptul că cineva e decis sau decisă să vină către tine, să se împace, să-și schimbe viața. Poate e cineva care chiar a început niște demersuri și tu nu știi încă despre aceste lucruri. Și avem așa, regina de cupe, regele de spade. Deci poate e vorba de o discuție pe care cineva a avut-o aici. E vorba de o femeie mai blândă, iubitoare, sensibilă, este o femeie cu sufletul deschis, este o femeie liniștită și bărbatul poate să fie din zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. E vorba de un personaj care lucrează la stat sau un personaj care lucrează cu mintea. Bărbatul ăsta e foarte dur, da? E ca la armată, are totul foarte bine organizat. Poate e o discuție între persoanele astea două despre care tu nu știi. Pot fi niște colegi de la muncă, pot fi persoane din familie. Hai să vedem ce nu știi tu. Temperanța, împăratul, o legătură cu un berbec și un săgetător. Un împărat care are un rol foarte important în a negocia ceva, în a găsi un echilibru. Da, uite, avem cavalerul de cupe și îndrăgostiții, deci e ceva legat și de dragoste. Ia să vedem ce spune acest tarot, ce nu știi tu. A ieșit casa și ghinionul, da? O problemă într-o casă, într-o instituție, undeva. Și avem un noroc. Deci ghinionul ăsta totuși vine cu mare noroc. Avem noroc și căsătorie. Deci poate e cineva care își dorește o relație cu tine stabilă.
Mai poate să fie și un noroc în dragoste, e ca și cum ceva nu funcționează, dar ți se dă altceva în loc. Cineva acceptă aici o pierdere, poate să fie. Dar uite, mi-apare și un personaj gelos. Pe neașteptate, 10 de monede, siguranță financiară, da, pentru tine, pentru familia ta, satisfacție, a respecta tradițiile. Eu cred că are legătură aici cu o întâlnire pe care o poți avea cu familia sau cu un grup de oameni din care faci parte. Pe neașteptate, poate să fie vorba și despre o realizare foarte mare pe care o ai și care ține de bani și care ține de stabilitate. E o realizare foarte mare care ține și de casa ta sau pentru unii poate avea legătură cu o ședință, poate, știu eu. Ia să vedem despre ce e vorba. Da, 10 de monede. Nouă de cupe îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Deci pe neașteptate o bucurie foarte, foarte mare pentru sufletul tău. Da? E o bucurie extraordinar de mare pe care eu o văd. Mai vreau o carte. Wow! Au ieșit mai multe. Avem o regină de spade și a mai sărit o carte aici. Ia să vedem. Oh, și cavalerul de monede. Deci pe neașteptate, eu cred aici că tu primești o veste bună. Fie legată de o instituție, fie legată de o femeie mai dură, mai specială. Pentru unii văd o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci e un mesager aici, cineva îți dă răspunsul, cineva îți dă vestea. Poate să fie și cineva foarte hotărât care vine către tine cu un cadou, cu o propunere. Dar uite, e o nebunie aici în dragoste, e o fericire, e o explozie de emoții pe neașteptate. Da? Uite, un drum. Deci poate e cineva care face drum către tine, cu speranță, cu iubire, dar pentru alții poate să reprezinte și faptul că primiți o veste pozitivă legată de o călătorie, o vacanță, ceva e aici. Ce o să te mire în toată povestea asta este regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci ce o să te mire pe tine aici are legătură cu o femeie blândă, dulce, iubitoare. E vorba de o persoană sensibilă, cu sufletul curat. E vorba de o persoană care simte nevoia de liniște, de retragere. Regina de cupe poate să reprezinte și vindecare, dar și stabilitate emoțională, bucurie foarte mare. Hai să vedem ce o să te mire cu regina asta de cupe. Magicianul și 4 de monede, deci o stabilitate mare pe care tu o obții aici. Da? Ce o să te mire? E o persoană care e foarte stabilă, e foarte sigură pe ea, nu vrea să renunțe la anumite lucruri. Nouă de spade, 8 de cupe. Dar poate să fie și o persoană care e stresată în legătură cu schimbarea asta. Poate să fie și un personaj care e refractar, adică nu prea acceptă persoana asta schimbarea, nu prea acceptă să-și piardă puterea, poate. Dar pentru alții, uite, mai ales dacă ești femeie, e vorba de o realizare, e vorba de o schimbare de direcție și de care, bineînțeles, e posibil să-ți fie teamă, eu nu zic nu, dar e de bine. Mai vreau o carte. Cavalerul de cupe. Da? Deci o invitație la dragoste pe care o primești. Cavalerul de cupe poate să reprezinte și faptul că întâlnești pe cineva, doar că parcă ți este teamă. 5 de spade. Ce o să te mire aici? Poate știu eu, personajul ăsta își urmărește interesul.
Justiție, da? O legătură cu zodia balanță, dar și o decizie legată de acte mai văd aici. Să vedem ce o să te mire. Pierdere și speranță. Cineva care își pierde speranța. Sau cineva care speră să nu piardă. Nu știu. Să vedem ce o să te mire. Un inamic, o inamică, deci cineva care stă și se uită aici foarte atent, da? La banii tăi, la tine. Uite, niște vești, gelozie și bani. Deci o persoană geloasă aici în legătură cu ideea de încredere sau în legătură cu ideea de bani. Și ce o să te mire pe tine e o întâlnire pe care o vei avea. Avem o întâlnire și un copil. Poate o întâlnire într-un loc nou sau poate această regină de cupe e nouă. Nu. Eu cred că are legătură cu o persoană foarte sensibilă din jurul tău, care trece prin astfel de momente. Hai să vedem un ultim mesaj din acest oracol. Wow! Transformare, deci e vorba de o schimbare foarte puternică, da? Și avem libertate, acțiune, calul, deci e vorba de a te elibera din ceva, e vorba de a crește, e vorba de a înflori. Avem direcție, călătorie, control și schimbare. Deci e ca și cum se schimbă direcția, îți schimbi destinul. Poate să fie și că cineva nu-ți mai controlează direcția în care mergi. Uite, e o veste de pace pe care o primești. Da? Avem veste de pace, liniște, surpriză, sarcină, teamă. Da. Și dorință, pasiune. Dar până la urmă văd eu că vei lua o decizie înțeleaptă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.